Salutare tuturor! Suntem aici cu Jașco și cu Climadrop. Da? Și ne jucăm Doors. Da, Că vom merge în rooms. încercăm să facem rooms. Nu o să reușim să facem rooms, dar vedem și noi cum e, eu n-am mai făcut niciodată în rooms. Bine, hai în elevatorul ăsta. Nu ăla, ăla e de Hai 2. de două. Asta. Așa. Și hai să vedem. Bun, hai să vedem. Bun, second try, haide. Îmi iau eu loc? Nu, o să-mi iau... Uita să-mi iau loc. Eu Îmi iau flashlight. Eu mi-am luat flashlight. E groaznic să fii bolnav. Ca să fii bolnav până la sfârșitul vieții tale. Nimic acolo, luați voi cheia. Ești norocos că nu l-aveam pe pauză. Aoleu, mamă, ce frică mea și eu mi Timbers. Apropo, bune. Exact. Îi dăm tare. Aoleu, cât de Eu am istorie pe și bani. Nu, că eu mă duc direct, n-am ce să fac. Mergem în dreapta, că aici ai loot, bă. Ia bă, că mi-a scris. Baterie. Prea târziu. Bă, așteaptă. Hai mă, veniți. Păi da, am luat 100 de gold. Ok. N-are cum să fie Duke de acum, nu? Oh, candle. Așa. Nu știu de ce m-am dus și eu aici. L-ai oprit tu? Mhm. Ok. Haide. A venit Raj de 2 ori, deci... That's good, I guess. Dar nu vă mai duce singur ca să nu... Că eu era să mor atunci când s-a dus Jașco singur. Stop, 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 stop! Hai. Numărie 29. Ok. Am luat cheia. Nu mai lua gold. Eu am flashlight, by the way. Am nevoie și eu. Bun. Vă duceți mai în camera aia. Lighter. Baterie. N-am cheia, n-am cheia. Clima, cred că tu o ai. Nu, că nu e aici cheie. Nu? A, uite aici. Ia-o. Ce ușa a fost asta? 31, deci mai aveam un pic până la rând. Ăsta e 30. Nu aia de A dinainte. dat flicker. Ăsta e al meu, ăsta e al meu, ăsta e al meu. Clima, fugi! A, eu și cu Ștef. Suntem morți. Ba nu, E fake? Dar vine? e fake. Stai, stai, stai. Nu e fake. Acum. V-ați dus mai în față. Da, că nu era dulap. Vine. Unde mergem? De aici. Pe unde? Stai, stop! Uite. Aoleu, e camera de aia, nici măcar nu știu ce ușă e. Am găsit o baterie. Bă, câte mai sunt așa întunecate? Am eu flashlight. Adică îl țin eu. Guiding light-ul pe aici. Păi da, aici. Că pe aici trebuie să o luăm. Nu trebuie pe acolo, că e în spate pe acolo. Ah! Nu aici. Îți arată Orice guiding. nu vă duceți mai în față. Îți arată guiding light-ul pe unde. Păi- Te duci în spate, ăla-i fața. Uite aici. Aici. Dar unde e cheia? Uite cheia. Ok, perfect. Ok. Trebuie să facem painting-urile. Puneți voi ele. Bine! Mai pui și tu pe ăla. Așa. Ok. Nu e sig, nu? Că n-am apărut. Ba e. Ba da, E. Ba nu e. Nu, Cred ăsta că e, următorul e. următorul e. Nu e. Ba da, că nu vezi. Nu e, n-a dat sticker cu ăsta. Păi A, nu, da. că e următorul. E în următoarea Stop! cameră din aia. Aici e, acum e. Ok. Spuneți pe unde. Da. Salutăm și noi. Scrie Eu vreau în să sunt baterii.
Ok. Hai, dăm tare. Crouch. Crouch. Față. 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 Față din nou. Și gata. Sper că dacă intru în foc nu mor. Gata. Îți iei de Gata. Duceți-vă voi acum. Eu nu prea am baterii la flashlight. Da, Uite, și la Angela. Uite maneta. prima rămâi cu mine, că nu are sens. Dar hai să nu mergem fără el, că în caz că e rush, e mort. Deci să nu mergem că fără el. acolo nu-l ia. Nu mergem, nu mergem. Vezi că e aici. Aoleu, m-am uitat la el foarte, foarte mult. Mamă, ce fai, mă. Eu sunt mort, să știți, mai am foarte puțină viață. Și un scriși mă omoare. Jașco, ai ajuns? Da. Da. Baterie. Mă omoară acum toți. Ba nu, un Timothy nu te omoară. Pune pe post, pune pe post, pune pe post. Gata. Salutare, m-am pus și bun venit la un nou episod de Doors în care Ce? ne vom ajunge în rooms, da? Deci, da. Ce-i fumet? S-a... A, ți-a stricat filmarea, am uitat. Bă, bune, am început de la început, dar na. Lasă, începem de aici. Oricum, nu era nimic. Nu ați ratat foarte multe, dar mi-am luat eu foarte multă damage de la Eyes. Iau eu foaia. 4 cărți am găsit. Și era aia o baterie? Fugi, Vine la noi? bă, fugi, bagă-te în dulap. Nu mă bag în dulap. Păi, a, te-ai dus. Nu m-am dus. Ba da. Păi nu vine după mine. Ba da, Nu e ba bun. da, te-ai dus. A, nu, e la mine, la dulap. La tine, tu te-ai dus. Nu eu m-am dus, că în dulap... Mamă, joacă, te-ai Tu găsit. nu știi asta, dacă ești în dulap, ești safe. Doar trebuie să faci Le-am un găsit pe toate. minigame. Le-am găsit pe toate. Da, Gata? că eu am găsit una. Da, dar eu le-am găsit pe Nu, toate. da, mai sunt. Da, Nu, mai că sunt, eu gata. fac codul. Ok. Stau aici. Dar nu stau... Eu rămân aici. Nu, că aici nu te ia nimeni. Ba da, te ia, da, dacă stai un pic să mai glitchuiește toată. Ok, bun, am mâncat. Eu stau aici. Haide, să... Aoleu, aoleu, aoleu. Care vine să facă codul? Eu. Poate mor. Hai, fă. Aveți bani? Eu îți dictez, vino aici și pune-l. Ok, Îți dictez. Deci, dictează. din stânga în dreapta, da? Deci, Da. 3, 3, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 3. 3. Bă, știi că Nu. nu e aici. A, Bun. așa. Ok. Să vedem Aveți dacă am medici destui bani? bani. Eu nu cred că am. Nici eu. A, Eu ba, am am un- fix. Ok. Luăm lockpick-uri, lockpick-uri. Nu am bani, de nimic n-am Nici bani. eu n-am bani. Câte lockpick-uri aveți? 2. Eu am 0. Și ne mai trebuie încă unul? Da, așa cred. Am cumpărat eu unul. Ok, bun. 5 bani mai aveam nevoie și mai cumpăram și niște droguri ceva. O să mai fac rost de 5 bani de undeva? Dacă te miști repede, da, și stau eu aici. Haideți. Stai un pic, dau niște timp, că oricum n-am ce să fac cu ăștia. Dacă mă mișc repede, în ce sens? Dacă te Eu, miști hai, repede, vino, în lasă-mă. sensul că faci repede rost de niște bani. Lasă, vino. Nu suntem aici la rooms? A, Nu, nu, nu nu. suntem. 56 mai avem un pic. Uite Iată cheia. cheia. Aici e. Nu aici, la următoarea. Nu, e la 60, mă. La următoarea, în sensul Mai că încet, mai nu- încet. Nu, că nu vin entity-uri. E la următoarea trebuie să fie. Da, aici. Aici. Uite. Ștefane, du-te tu și dai de manetă. Bine.
Eu nu știu, îl fugăresc pe clima. De aici. Cu ăsta Ok. care nu știu ce înseamnă, deci painting does not have a title. Și acum ce Păi du-te, facem? stai de manetă, Ștefane. Unde? În următoarea cameră. Ai skeleton key? Da, uite-l. Și ai 2 lockpick-uri? Da. Ok. Eu am 3. Adică eu am 1, pardon. Se poate și auzi mușca. Unde? Bă, dar nu văd nimic. Pust? Care? Nu e la mine. Bă, nu văd nimic. Cred că e la tine. Pustul. Da, cred că e la Bă, tine. dar unde e maneta? Nu e la mine. Că eu pot să văd. Nu, dacă- la Jașcu, adică. Eu nu știu unde- eu nu M-am știu unde uitat e în maneta. jur, nu e nimic. Eu nu știu unde e maneta. Păi e acolo, jos, undeva. Nu, n-are cum să fie la mine. M-ar fi omorât și nu... Mamă, dacă văd ceva. Păi n-ai flashlight, n-ai nimică? Nimic. Știi că dacă ții lockpick-ul pe câteva, gen 10 secunde, dă animația asta șmecheră. Unde-i frate aia? Fără să te miști, uite. sau cred că și... A, gata. Gata? Da. A, nu, doar 2 avem nevoie. E, da, ține-l. Îl țin. Și cheia. Îl aștept pe... Îl așteptăm, îl îl aștept. așteptăm. A, pe aici. Vino Jașcu. Vin. Nu vin după tine, nu? Nu, stai aici. Adică după el. Am ajuns. Ok, hai să vedem. Haide. Hai să deschidem. Ia. Hai. Pam. Deschidem ușa. Skip intermission? Da. Stai un pic. Ok. Deci ai scris A. Bun. Când? Ai scris A pe chat acum. A, nu acum. De mai mult. De la Sick Chase. Ok, dacă ai bani poți să-ți iei flashlight din ăsta. Dar n-am bani. A, nu. Eu am bani. Stai un pic, Eu stai am un pic, nu lua bani? Îmi iau și eu acum, stai. N-am încarci. Să mai iau una? Nu știu, cum vrei tu, dacă rămâi fără Eu, baterie. care sunt entity-uri? Mi-am mai luat una, nu știu. E A60, care cred că vine la... 890. A60 vei auzi un sunet foarte ciudat, care îți trebuie să te bagi în locker, că e foarte rapid. Uite aici baterie. Deci A60. Bravo. A90, care doar trebuie să nu te miști, că altfel te-ai dus, că îți dă aproape one shot. Și cum știi? Îți dai seama de la A60 că e un fel de rush, n-ai niciun semn, doar că auzi tu. Nu, Și- A90. A90 doar îți dai seama că apare într-o dată și ai câteva secunde să reacționezi. Doar că nu vorbiți gen foarte mult sau foarte tare, că da. Ok. Da, eu mi-am reparat Eu flashlight. eu am un revive. Am un revive. Da, și Eu eu am, nu. dar nu cred că îți poți da revive în ROMs. E, nu. Eu am foarte multă lumină. Am și 2 flashlight-uri, unul la maxim. Am și lighter. Eu am un candle și un Ia, nu mai- flashlight nu mai la vorbiți. maxim. Mai ușor. Mai ușor. Așa. Stai, Am auzit ceva, am auzit ceva. mergi mai în față. Stai un pic la locker. Eu mă bag în asta. Nu nimic. Păi tu mereu te bagi în ăsta ca să mă lași pe mine pe afară. Stai în ăsta. Ne bagăm? Aici nu e hide. Stai un pic. Nu-i nimic. Nu e hide, ok, bine știut. Baterii? Nu, eu nu mai am baterii, că Nu nu mai mai pot. vorbi. Nici candle-ul nu merge. Nu sunt destule closet-uri, asta e problema. Stop. Aici-s locăre. Stai, stop. Putem sta cât vrem. Ia uite. Stai, vine! Putem sta până la infinit aici. Da, ți-am zis, dacă nu-i hide, poți stai la infinit. Unde te duci?
Nu știu, am auzit și eu un fel de... Și am auzit. E hide unde e? Nu e hide. Ok. Stăm aici. Bă, unde s-a dus ăla? Nu e nimic. Hai. Bine. Mamă, sunt multe aici. Dar Stai. tot sparte. Ba nu. Stai. Dar eu n-am auzit nimic. Păi da, chiar dacă n-auzi, trebuie să fii vigilent. Ok, nu-i nimic. Aici n-are cum să fie ceva. Deci că dacă acum e vreun local să mi-l lași mie și lui Lucas, că noi filmăm. Mamă, ce Da. important sunteți. Păi da, noi filmăm, așa că dacă murim să auzi cont. Bagă-te, bagă-te, bagă-te. Nu știu, poate ceva. Ieșim? Nu? Stai. Ok, cred că putem să mergem. Hai. Camera asta cred că e nouă. Nu sunt closeturi. Nu Da. cred că poate să vină când nu sunt Ba, closeturi. poate. Poate să vină oricând. Opa. Este? Băi, ieși din locker. Bine. Du-te mai în față. Hai să mergem și noi după el. Ieși. Hai. Așteaptă-ne. Stop, stop, stop. Mai ușor. Bă, așteaptă-ne. Ce sunt astea, baterii? Ce sunt? Da, Ah, și bani. baterii. Eu nu mai sunt camere. Dar până la ce cameră e? A1000 sau A500 sau 200. Sunt trei tipuri de A, nu? Da. A90 care e de pe Tower Heroes, Ce de pe Nu Tower aș Heroes putea. ăla mereu a fost întors. Ai auzit știu. ceva? Ai auzit ceva? Stai? Nu vorbiți, că altfel mă surziți că îmi dau volumul la maxim. Ok. Spuneți când să ieșim. Ok, nu e nimic. Bun. Hai. Am auzit ceva. Ce? Aici, camera asta. Ce? Te-ai băgat în frigider? Exact. Cred că acolo Stai mor după. aici. Nu, nu mori. Stați aici mai mult, că nu se știe. Ok. Și vă zic eu când să ieșiți, doar nu vorbiți că mă surziți. Bine. Vine. Am auzit eu un... prrrm. Bine. Bă, auziți că eu nu mai joc. Păi, filmam. Băi, nu mai pot să stau. A, bine. Bine, hai, pa. Uite și otră. Până un pic pe poză. Nu vine nimica, nu? Da. Bun, hai. În frigider? E ciudat. Hai mai în față. Hai să stăm aici. Așteptăm aici. Haide. Hai. Așteptăm aici că a tremurat pământul. Ok, hai. Tot aud cum se deschid uși. Ok, în curând trebuie să ne băgăm în dulap că prea ajungem noi la A60. Pă bune, următorul dulap stă mai mult. Când e următorul dulap? Aha. Când e următorul dulap? Exact. Ue, Aici. acum. Nume, da. Ieșim, hai. Ok, stai.
Hai, am ieșit. Oh, îl aud. Bag-te. Ieșim? Nu, tocmai am auzit o ușă din nou. Am auzit și eu pe asta. Stop, am auzit și eu pe asta. E prima pe care o aud și eu. Deci Ăla ai ce văzut ăla- că nu eram noi paranoic. Că nu eram eu paranoic. Și că... Uite, din nou. Bă, dar a fost... Ei, 60 care a deschis ușa? Nu știu. Deci A60 e la roșu, A90 e ăla de pe Tower Hero și 120 e fața zâmbitoare. Imediat. Hai. Dacă murim, murim. Mergem? Mergem. Stop. Vin și eu. Hai. Ăsta a deschis ușa, ți-am spus eu. Păi da, că e un fel de rat. Am auzit ceva. Și eu. Era o ușă. Mergem mai departe? Da. Chiar că nu stăm atât de mult. Ok, la asta erau dulapuri fix aici. Hai, mă duc, ne ducem Am jos. mai auzit una. Mergem jos, eu m-am dus jos la camera Eu aia. am stat sus. Vii jos sau tu la ce cameră ești? Eu sunt la aceeași cameră, doar că fix pe stânga și fix pe dreapta erau dulapuri, doar că n-am văzut noi. A, ești exact în aceeași cameră, doar că mai sus? Da, Să vin și eu? cum vrei. Uite, aici în stânga și în dreapta Hai erau. să plecăm, că nu nimic. Da. Ok, aici trebuie să vină 60. Că e room 60. Ok, m-am băgat în closet. Eu nu, că nu vine. În primul rând se aude tare dacă vine. Și Bine. entitățile pot să vină oricând. Stăm Ne un băgăm pic, aici. că am auzit o ușă. Și până acum am un entity să la room 60? Da, ciudat. Haide. Da, știu, e foarte ciudat. Nu știu dacă pe filmare se aude, doar că dau sunetul mai tare la căștile mele ca să aud dacă vine ceva sau ceva. Da, eu nu știu cum... Entitatea. Stop. Dar poate să vină oricând, adică ce naiba? Da. E cam dificil. Și cred că vin doar când sunt camere de 2 persoane. Ne băgăm? Da. Stai. Ok, am mai apăsat un pic. Nu mai filmez fiecare cameră, că n-are sens să vină. Da. Stăm mai mult Cred aici. că vin. Vine. Din nou. Gata? Vine din nou. Stai. Stop. Mai stăm? Nu, hai. Ne băgăm aici. Nu. Nu? Mai încet un pic. Te-ai băgat? Nu te băga acolo. Adică voiam să văd dacă se schimbă ceva în frigider. Hai, ne băgăm. Ne băgăm aici. Am deschis eu ușa cumva. Te-ai băgat? Te-ai băgat? Stăm un pic. Stăm un pic. Te băgăm în următor. Aha. E prea... Bagă-te un pic, bagă-te un pic, bagă-te S-ar un pic. putea să vină A90, că suntem la camera A90. Stai o secundă, stăm un pic mai mult aici că trebuie să dau niște date. Sigur vine, sigur Da, vine. ia uite. Ok, ieșim? Stai, stăm mai mult aici că s-a întâmplat eroarea. A95. Mergem. Ne băgăm? Nu. Stop. Un pic. Stăm aici. Bă, stăm aici.
Eu m-am băgat în frigider mai încolo, ok? Da. Eu mi l-am mișcat că m-a speriat. Uite, e mult mai bun. Ne băgăm? Nu m-am mișcat? Nici eu. Ești ok? Da. Hai. Mai bine doar cine a apăsat W și nu mai mișc mouse-ul ca să fie mai ușor. Bagă-te. Nici eu. Bine. Ok. Ieșim? Da, hai. Tu unde ești? Tu unde ești? Aici. A, tu cred că ești... A, nu. Sunt în spatele tău. Bă, să avem grijă că aproape m-a luat A90. Asta cu La A90 e nașpa. Ne băgăm, ne băgăm, ne băgăm, ne băgăm. Că restul, Știi ce? Că ne apropiem de A120. că restul sunt manageable. Mai sunt și alte closuri, nu? Da. Vine, vine, vine. Stai, Ok. stai, stai, poate ne dă și noi vom continua în episodul următor, Da. care va fi partea a doua. Că ăsta e deja de 26 de minute. e 21 la el 26, nu prea mai avem mult timp. Da. Vom continua în episodul următor, deci stay tuned, probabil o să apară următoarea zi sau în acea zi, depinde când le postez. Da. Eu m-am dus, pa! Pa.